După cum e la par. Adevărat. Ia. Ține doba. Ia. Să-l uităm pentru vârsta înaltă, tot oră. Văd mai bătrân, Ia. Pentru vârsta înaltă, iau-ți. Un pic mai ușor. Mă și doba. Așa-mi vine să mă duc. Înapoi să nu mă uit. Să fac o casă în pământ, să intru în ea și să plâng, să intru în ea și să plâng. De la Silviu Prigoană, fraților! S-a dat fără număr! Prigoană, adevărat! Fuge viața ca nebuna, fuge ca nebuna și eu după ea. Unii mă Ionuță ăsta, O doar nu pot ca să vă Hai, vrei. nu, dar te și la o jumătate de oră. Nu cântă frumos? Dacă era asta aseară, plângea.